Давай cât de repede se poate. Rog, atât, ok? Ca nu-și alții să-și facă impresii. Trebuie să ies pentru că am 4%. O, mulțumesc, nu trebuie. Tot ok, eu știu. Însă că de ce avea, dacă chiar ai de Soroca? Dar nu avea să fie nimic, pur și simplu. Aveau să mă caute unde nu trebuie. Dar nu vreau să insinuez nimic. Poate-ți din Soroca, poate nu. Nu știu. Tu știu unde ești. Dacă facem 4 coronițe de la obiectiv, vă spun de unde sunt. Da, și mă văd și șmecheri. Să mai fie și alții. E, da, cum? Uți că eu plătesc și toți ascultă. Dar asta e interesul tău. Vrei să știi de unde să plătim. Asta până la ureche. Pe ca fiecare câte o coroniță și ne-a lămurit și pe azi. Mâncăm și noi ceva. Da, amuzant. Vedeți, cam 3%. Of. Mersi mult. Mai da, de când Bogdan scrie Bohdan? Sau poate nu-i Bogdan. Ați că pe datorii ne spui de unde ești. Nu cred în datorii de astea. Am spus, dacă facem coronițele de la obiectiv, vă spun de unde sunt. Și mai repede cam 3%. Da, sunt foarte mulți. Nu știu ce unde stau toți străini, așa, da. Asta e viața.
trist швоуш ми. Nu, acum serios. Măcar două coronițe facem. Măcar. Black Soul. Unii. Bună seara, Nicolas. Nicolas, tu nu mă ajuți cu niște coronițe de obiectiv? Sau nu ești așa darnic? Am 2%. Так, o coroniță este, da, vai. Cât mai am? 3 coronițe.